I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated, oh. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. From the bottom to the top, we're sparking wild fast. Never quit and never stop the rest of our lives. From the bottom to the top, we're sparking wild fast. Never quit and never stop. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. And we'll dream
Ea fac abstracție de bani și de distracție. Amorul nu-i tranzacție, divină creație. Cea mai tare senzație, ai devenit adicție. Pare că ești de profesie, obsesie. Obsesia, o văd doar pe ea. Obsesia, o văd doar pe ea. Oriunde mă uit, o văd doar pe ea. Fără să vrea, e obsesia mea. Nu mai pot scăpa, o văd peste tot, e obsesia. Oriunde mă uit, o văd doar pe ea. Fără să vrea, e obsesia mea. Nu mai pot scăpa, o văd peste tot, e obsesia. Oriunde mă uit, o văd pe ea. Și fără să vrea, e obsesia mea. Și nu mai pot scăpa, aha, e obsesia. O să cu mobilem pot cu Da, de ce? Nu. E bine, lasă-și. Ușor. Doar eu și chitara pe spate. Iau. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romanii, iali. Trag de mic și fac bani cu români și țigani, cu ai mei, cu olteni, cu arabi, cu moldoveni. Nu-mi pasă de culoare sau rasă, peste tot sunt acasă. Am clasă, caracterul contează, eu stau cu toți la masă. Ce contează cum am pielea, ce contează cum mă cheamă. Sunt oltean, cam zapelea, mă vezi și-n Dubai și-n vamă. Ce contează cum am pielea, de unde vin, para favela. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali. Da, dum la dum la da, da dum la dum la da, da da adică da dum la da, ma de România. Da dum la da, do dum la da, da da adică da dum la da, ma de România. Hai cu moldoveanu, cu ardeleanu, bucureșteanu, hai de susiganu. Hai cu moldoveanu, hai cu ardeleanu, bucureșteanu, cercigianu. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali. Blonde, brunete, roșcate, pune-le deoparte. Blonde, brunete, roșcate, români ce țigănci, mie îmi plac toate. Fete bune, feterele, ia felia de felia. Fete bune, feterele, fabricate în România. Ce contează cum am pielea, ce contează cum mă cheamă. Sunt oltean, cam zapelea, mă vezi și-n Dubai și-n vamă. Ce contează cum am pielea, de unde vin, para favela. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali. Da dum la da, da dum la da, da da adică da dum la da, ma de România. Da dum la da, do dum la da, da da adică da dum la da, ma de România. Hai cu moldoveanu, cu ardeleanu, bucureșteanu, hai de susiganu. Hai cu moldoveanu, hai cu ardeleanu, bucureșteanu, cercigianu. Pregătește-te să apeși butonul de like, că vine maneaua youtuberilor 5. De la talent, pentru fanii mei, fanii mei. Hai să începem gen cu fratele Imogen. Fața live-uri zi de zi, bucură toți cangurii. Sneak, aproape de milion, șacalii l-au făcut om. Niciodată nu dă greș, dă moda cu vloguri fresh. Ei, Nabelea, cum